Bună, dragilor! În acest video am să vă arăt ce cumpărături am mai făcut. Scuzați vocea, sunt puțin răcită. Și să începem. De la Kaufland am luat niște banane. Nu mai știu cât a fost kilogramul, cam am aruncat bonul. Apoi, tot din Kaufland am luat acest salam Caroli. Cred că a fost până în 5 lei, 3-4 lei. Acest bacon cred că este 5 lei și ceva. Îmi place tare mult. Să-mi fac cu ou. Așa. Mai am încă unul. Am luat 3. Tot din Kaufland am și acest popcorn de la Moggy. Cred că a fost 5 lei. La ofertă de pe la 6 lei. Tot de la Kaufland am și acest Lenor, parcă a fost la 13 lei la ofertă, relax, sau 12 lei. Așa. De la Penny am această punguță de usturoi, cred că a fost 3,50 lei de la Hanu Boieresc. Niște cartofi, 8,50 lei pentru prăjitul de la Penny cu Hanu Boieresc. Hodina asta de portocale tot din Penny, parcă a fost 9 lei. Vreau să fac suc din ea și are 2 kg. Tot din Kaufland am luat și această caserolă de căpșuni, adică am luat două, dar una am mâncat deja. A fost la 10 lei. Mai avem încă una. Tot din Penny am luat și această varză mică, că vreau să fac o salată din ea. Niște morcovi tot de la Penny. Tot din Penny am luat și două din astea de Grand Finale role pentru bucătărie, pentru că am uitat de la Lidl. Când am fost la 3 lei este bucata. Din Profi am acest persil capsule, l-am luat cu 23 de lei cu acel cupon de la 30 de lei și sunt 22 de bucăți. El o să super fain. Așa, mai avem din Penny acest lapte bun, e la 3,5% grăsime, este la 4,29 lei acum. L-au scumpit și pe el. Tot din Penny mai am și această caserolă de ardei iuț, cred că a fost 3,50 lei sau 4 lei. Așa. Astăzi de la Lidl am acești creme guști, am luat două din astea, dar una am mâncat-o deja, cred că a fost 5,50 lei. Acești creme guști cu piept de pui premium. 8,50 lei cred că a fost acestea urmil pora, sunt 8 bucăți. Ne place mult. Pentru cel mic am luat 3 ouă Kinder. Parcă a fost la 2,99 lei. La raftul acela cu reduceri la Lidl. Și am luat 3 ouă din astea. Am mai luat un pachet din ăsta de gumă, un set de fapt, cu 6 pachete. Faine, dar sunt camiuțe astea. Și mai am și o cutie din asta. Astea cred că au fost 4 lei și astea tot 4 sau 7 lei, nu mai știu. Cred că 7 lei au fost astea. Am mai luat niște chifle din astea pentru hamburger. O pungă este desfăcută și vă mai arăt pe asta. Astea sunt 5 lei, cred. Mai am niște ciocolate din astea la 8 lei, parcă punga. Și că sunt 20 de ciocolate din astea micuțe, sunt foarte bune. Așa. Iar aici tot de la Lidl a fost 6,50 lei sau 7 lei. Această chestie cu aceste prăjituri. Sunt 32 de bucăți. Și sunt foarte bune și acestea. Și tot din Kaufland mai am aceste decornulețe de la Seven Days. O pungă este cu șampanie și una cu ciocolată. Astea au fost 5 lei sau 5 lei și ceva. Și
Și cam astea au fost cumpărăturile. Dacă v-a plăcut și vouă, nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal. Eu vă pup, la revedere!